Să crezi în tine când vântul te lovește, când totul pare pierdut. Inima-ți va șopti, ești lumină în noapte. Tu strălucești atât de frumos, crede în tine chiar și când cerul plânge, când lumea te alungă. Ridică-te, respiră și iarăși vei zbura. Curaj să fii, să-mi vii un zâmbet din umbrele adânci și să dansezi prin ploaie, fără să te frângi. Curaj să fii tu, privește-te ca pomul toamna, își pierde frunza, dar știe că rădăcina nu-i niciodată scurtă. Iar în fiecare cădere un nou hotar, un destin se scrie. Ale tale lacrimi sunt curaj, nu sunt frică, sunt viața și dragostea ta toată. Fericirea altora să-ți fie scut și ghid, iar tu mulțumește celor ce rămân și celor ce te crezi. Curaj să pleci, să rămâi, să ai curaj, să fii, să crezi, să trăiești, să iubești, să mulțumești pentru luminile ce-n dar le primești.